Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi citirea. Să vedem pe dragoste, bani, carieră și surpriza. Avem puterea, 7 de spade, 4 de monede. Văd aici că cineva încearcă să se mențină într-o anumită poziție. Mai văd și faptul că în momentul de față tu ai reușit să îți învingi o anumită problemă. Ai reușit să faci pace cu această dorință de posesivitate pentru unii dintre voi, bineînțeles. Însă văd aici că în cadrul unei relații, în schimb, sunteți într-o perioadă de luptă, sunteți într-o perioadă pasională în același timp, însă este nevoie ca unul dintre voi să-și asculte foarte mult puterea interioară. Văd o legătură cu zodia Leu pentru unii dintre voi. Ești într-o perioadă în care ai foarte mare încredere în tine, o perioadă în care să știi că poți să faci absolut tot ceea ce tu îți dorești. Să vedem în plan personal. Avem 10 de spade. Cineva se află într-o etapă de final. Fie te-ai despărțit recent de cineva sau ai trecut într-o altă etapă într-o relație. Văd aici pe cineva care se simte pus la pământ, cineva care suferă dintr-un anumit punct de vedere. Judecata, o revedere, văd aici, cu o persoană dragă ție. Însă, văd că în viitorul apropiat vei avea o discuție clarificatoare cu cineva anume. Stai față în față și aveți o discuție sinceră. Mai văd și pe cineva în jurul tău care trece printr-o perioadă dificilă și care îți va cere ajutorul. Să vedem în ce constă judecata în acest context. Cavalerul de bâte. Văd o revedere foarte rapidă, ceva ce nu ai programat. Mai văd aici o întâlnire pasională, o întâlnire frumoasă, dar și faptul că cineva se gândește să-ți scrie un mesaj și o va face foarte curând. Împăratul, o conexiune cu un berbec. Cineva îți scrie, o persoană puternică, o persoană sigură pe ea, cineva care are autoritate asupra ta. Mai văd o parte masculină care este foarte încântată de această situație, de această revedere, de această discuție. Mai văd aici. Hai să vedem mai departe. Pur și simplu tu aici văd că îți recapeți încrederea în tine, se întâmplă ceva frumos. Uite. O activitate comună pe care o poți avea cu persoana iubită sau văd aici că vei avea ceva de rezolvat din punct de vedere personal. Te vei organiza foarte bine în legătură cu un drum. Poate aștepți un răspuns în legătură cu o călătorie și acesta poate să vină. Mai văd o conexiune cu zodia Rac pentru unii dintre voi. Uite, tu aici primești o veste bună. Primești o veste bună, faci un drum, te întâlnești cu cineva, ai o discuție foarte benefică. Și se clarifică o situație aici. Se clarifică o situație. Să vedem îngerii romantici ce spun. Cineva te invită într-o vacanță, pentru alții. Au ieșit două mesaje și anume că cineva aici poate avea niște probleme în familie care se rezolvă. Însă mai văd că fie tu, fie cealaltă persoană, e nevoie să faceți pace cu trecutul, cu
o problemă pe care ați avut-o cu unul dintre părinți. Da? Și mai văd faptul că prin meditație, prin religie, voi puteți să salvați situația asta. Da? Uite, e o întâlnire pasională, o întâlnire frumoasă. Îngerii îți spun să continui să-ți chemi acel suflet pereche, să vizualizezi ceea ce tu îți dorești, pentru că se va întâmpla. Să vedem în continuare și avem 4 de cupe. Fie ești într-o perioadă în care ești puțin plictisit din punct de vedere profesional, poate nu ești mulțumit cu banii tăi, poate nu ești mulțumit cu ceea ce ai. Văd aici o șansă care ți se oferă și în privința căreia tu nu ești foarte încântat. Apoi avem regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Din punct de vedere profesional, aici poate să fie o perioadă în care fie nu ai chef să lucrezi, fie ești cu gândul la o vacanță, vrei să te relaxezi, vrei o pauză. Mai văd faptul că aștepți un răspuns din punct de vedere financiar de la cineva sau că ai niște cheltuieli legate de niște medicamente sau legate de zona sănătății. Dar unii așa vă simt că parcă v-ați plictisit de ceva anume și vrei altceva. Cavalerul de monede, 3 de monede. Văd aici că vrei să studiezi ceva, poate vrei să reiei niște cursuri sau te gândești să faci un curs, te gândești să lucrezi la ceva. Te revezi, uite, cu un vechi coleg de muncă sau cu o persoană dragă ție. Lumea. Da? Aici e o veste bună, e o mulțumire, o împlinire pe care tu o vei avea. Și e ca și cum ieși undeva, te plimbi, mănânci ceva, te simți bine, pentru că, uite, eu văd o întâlnire aici foarte plăcută inimii tale. Primești o veste bună legată de bani, de o călătorie îndepărtată sau primești niște bani de la distanță. Uite, a ieșit judecata și cu 7 de monede, deci e ceva ce tu aștepți aici de foarte mult timp. Fie o sumă de bani, fie un proiect, un răspuns de la un interviu sau știu eu, dar aici lucrurile se rezolvă. Da? Să vedem și oracolul ce spune. Uite, aici fie vei avea o discuție din punct de vedere profesional pe internet sau este o ședință, o întâlnire aici, ceva benefic pentru tine. Primești un e-mail sau o veste bună privind o vacanță, privind o petrecere de la muncă sau reușești să-ți cumperi ceva pentru sufletul tău. Uite, eu văd o întâlnire cu cineva, poate cunoști pe cineva la muncă. Pentru unii dintre voi. Sau vă gândiți să semnați un contract. Da? Mergeți la o petrecere și cumpărați un cadou. Să vedem surpriza. Wow! Surpriza vine cu arcana majoră, steaua. Surpriza ține de o avansare, de o bucurie. Surpriza ține de zona internetului, de străinătate, de o bucurie mare pe care o ai. Și despre ce e vorba? Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Legătura aici pe care o văd eu este că tu poți avea un succes foarte mare, o bucurie foarte mare, printr-o conversație cu o femeie sau cu o rudă. Pe de altă parte, este o surpriză aici care are legătură cu sufletul tău, cu inima ta. Luna, uite, poate să fie ceva la o vreme de seară, o conversație la o vreme de seară. Se face lumină într-o problemă.
Uite, văd o veste bună care ține și de bani și de împlinirea ta. Deci e ceva ce îți oferă multă mulțumire, împlinire, liniște. Zece de bâte. Poate să fie aici și o veste care îți place, te eliberează, dar care în același timp îți oferă multe responsabilități. Din nou, deci cineva îți dă un mesaj, cineva îți scrie. Dacă este vorba despre un blocaj financiar, aici văd că lucrurile se rezolvă. Uite, poți să primești o veste din familie, o veste legată și de un grup de oameni. Cineva este confuz și vrea să-ți ceară părerea în legătură cu o situație. Aici. Uite, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci, surpriza aici să știi că vine undeva la o vreme de seară sau vine într-o situație în care tu ești foarte confuz. Lucrurile se clarifică, ți se oferă acea dovadă aici, însă unii e posibil să aveți o cheltuială sau să vă vină niște bani, dar să fie nevoie să lucrați mai mult. Hai să vedem ce spun îngerii. Da, posibil să fie și de dragoste pentru unii. Îngerii spun că fie surpriza aici are legătură cu ceva ce tu iubești foarte mult, o persoană, un copil, un job, da? Și îngerii îți spun că e bine să cunoști mai în profunzime fie persoana respectivă, fie locul în care mergi. Cineva aici e ca și cum își face niște planuri pentru tine. Hai să vedem ce spune și celălalt oracol. Uite, surpriza ține și de cariera ta pentru alții. Da? De un succes pe care îl ai, de o libertate pe care o simți. Și poți să ai o surpriză în legătură cu o femeie mai în vârstă sau în legătură cu o femeie singură, o femeie care este independentă, este ceva mai rece. Și foarte rapid se întâmplă asta, nu mai durează mult. Da? E ceva pentru destinul tău, este un noroc mare pe care îl ai aici, așa cum spuneam, la care nici măcar nu te aștepți. Și nici măcar nu te aștepți la acest noroc. Tu aici vei reuși să-ți iei puterea înapoi, exact cum spuneam și la început. Asta e surpriza. Da? Cu toate că ai stat, ai încercat, ai plâns, ai suferit, uite, acum se întâmplă ceva și reușești să-ți recapeți puterea. Este ceva legat de o femeie pentru cei mai mulți dintre voi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut deja acest lucru, tot îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.